de YouTube o să mă joc cu un prieten, știți, mă știți? Rareș. Acum o să salute la cameră. Bună ziua! Gata. Și așa că hai să ne jucăm. Alege jocul. Hai să ne jucăm astăzi Schoolboy Runaway, numai nu vecinul cu mustață și cu picioare. Hai să băgăm un vecin. Vrei? Vecinul cu scobitoare! Vecinul cu picioare de scobitoare. Da. Am cel mai bun bac să scap. Mi-a dat trebuie să-l scape ăsta din casă. Da. Deci vecinațul ăsta cu lopata zici că e băgat în... Da. Da. Vecinul care construiește o casă. Da. Și la a câte trei și-o mărit casa ca o scroafă. Ba, pe mânică, ba. Hai. Nu văd că dură jos. Acum era... Păi, dar Lucuză nu că s-a întors încolo. Păi văzui, dar stai de acolo și eu când ajunsai la văzutarea cu Vecinațul cel nebun. cu ei, că azi era... Mă duc numai, el să dai de jos să bagi la boltă și sună pe Vai, Bina. bă, să ai grijă să nu te prindă vecinațul ăsta, că uite așa îi dau direct în... Aia de lui jos, Tante Maria, strigă, o sun tu sau sun eu de sus, nu ca cu apelai. Sună, că vă zic că nu nou, stai să închizi și tu mesaj. Mă gândi că ești plecată pe drum și telefonul lui... Că plecai jos, că mă sună Elina, ești acum aici. Hai, telefonul ăsta e dracu. Și ne ajută la porna uzului. Da, bă. Vecinațul. Hai, că tu-i pizda noastră. No, vino, prinde-mă. Nu, intră asta de sparge geamul. Da, bă, știi de ce sparge geamul? De Că e nebun. făcut din oțel. Bun, că nu, tu ai, acolo am putea să zic că tu nu văzuși. Eu în act 2 acolo am fost, pe Roblox. Ne trezim cu copil bolun. Da. Bă, cupeți. Luăm tombăraiță, nu? Îi dăm la mușul și unde? Îi dăm în cap. Da. Și în afară de cremă. Cât poți să... Apătăt, ba, e... Dar vezi să ai grijă unde dai, să nu dai pe lângă că e jale mare. Vreau să Jale dau cu un zâm cap. mare. Îl aștept aici și dau un cap. Așa că... O ieșit din casă, mă! Ai Afară de asta. dau și tot. Bine? Au. Da. M-a băgat în dulap. Hai să vedem. Poate mai să intre. Vezi că poate să deschidă dulapul, că am împărțit cândva. Bă, cât de asta, bă, dacă pun un tomberon la ușă, nu mai poate intra. Nu poate intra. Nu, poate intra. Numai dacă pui tomberonul și vine în fugă spre tine, atunci sparge, se buguiește sau se buguiește de nu se mai poate întoarce. Da. Sau nu se mai poate întoarce și atunci... Stai, lasă. Sunt clar. Mă. Nu, nu. Gata, nu, tu e zici controlul. Stă să plece. Nu te juca fotbal. Schimbă jocul dacă vrei. Nu. Mamă. Uite. Fac un bug. Dau tomberonul, ia-l. Nu, că... Ia!
vecinețărul ăsta să scape. N-ai văzut nimic? Vecinețărul! Oh, ești din casă. Ești din casă. Mi-e frică. Nu, mă, că moșul se culcă. Da, fi undeva. Haide! Yes! Nu! Nu deschide. Nu. Nu, mă! Să te bată, bate-te să te bată, demon, să te bată. Că trebuie să vii după mine. Stați un pic. Dacă vrei poți să pui pe pauză. Alimentează-ți obiectiv. Eu, mă, nu se... Asta ne jucăm al joc, fraților. Scorbăra nu vei. Cum vreți voi, facem scorbăranul. Bă, da. Cam greu cu moșul ăsta. Cred că nu a zis că nu se poate să faci videoclipul, dacă nu trebuie să confirm contul. Și trebuie să bagi numărul de telefon. Da, videoclipul. Stai. Mama. Știu că sunt pe practic, dar nu contează. De 15 minute am voie. Așa-i? 13. 13. Sparge paharul. N-am. Poate la tata ies din alea, cum să zic. Uite acolo, uite acolo. Surubelul beta. Televizorul. Ce? Oprește televizorul. De ce? Nu mai avem treabă cu aia. Lasă să meargă televizor, să stea să ardă. Nu trebuie aia. Mie trebuie gong, de la gong, aia, spirit de gong. Oprește televizorul dacă tot ești aici, acolo. Apasă pe el. Nu să apasă pe televizor. Hai căutăm la tătucu. Că tătucu are mai ascunse mai bine lucrurile. Becul. Până mai pus floarea, pe. Hai mă, boi, deschide-te, că până te deschizi tu... Mă. Mă, boi, dacă merge mitul, ești cel mai bun atunci. Da, până pe acolo, hai că. Mă te doar apasă acolo. Stai un pic. Haide. Na, mă. Nu-i cu Betty.
Mai vorbește, bă, și tu. Bă, dar ce greu e. Bă, dar nu-i corect de ce numere. Dacă faci tu că... Bă, da, ce mit. Bă, da, mă nervez. Oh my. Bă, da, hai, mitule, odată. Da, ce greu e, bro. Ane, cum super bine. Aventuri. Arată că ne jucăm super bine, dar aventure cu abonații. 12 minute și ne oprim la 13. Vezi că le prea mari și nu prea poți. Hai cu skin-ul meu. Haide. Ma boys. Vă place skin-ul meu? Scrieți în coment dacă vă place. Dacă nu vă place, atunci mă las de YouTube. Hai că am făcut și o glumă. Boys, aici se termină videoclipul, așa că pa, pa!